Nu, că nu. Ia spune, Ilinca, Ce? câte mai ai de călgăsit? 1. Hai, succes! Dumnezeu. Pot să-ți spun că ai trecut de mult de el. Pot să-ți spun că ai căutat pe lângă el. Aici? Încă puțin, Ilinca. În ce parte în asta? Acolo, fix pe lângă tine. Poți să iei un pic roată, poate.